Flashmobul s-a desfășurat pentru început în parcul din zona Unirii și a fost marcat printr-un moment de reculegere. Datorită faptului că ne rugăm și pentru animale, deși poate am uitat unii dintre noi, sunt și ele creaturi ale lui Dumnezeu și avem ideea că, într-adevăr, un creștin trebuie să prețuiască orice formă de viață, că este un animal sau că este un om. Mai apoi, iubitorii de animale și-au dat întâlnire pe platoul din fața Teatrului Național. Aici au aprins candele. Noi comemorăm 10 ani de la începutul eutanasiei în România. Sperăm ca gândurile bune să fie de partea domnilor deputați și nu gânduri de crimă sau de moarte. Deputații au amânat marți până după Paște votul final asupra proiectului de lege ce prevede eutanasierea câinilor comunitari. Proiectul de lege a trecut deja de Senat și a primit aviz favorabil din partea deputaților din Comisia de Administrație, Camera Deputaților fiind for decizional. Un adevărat creștin alege viața.